Ok, salut tuturor, bine v-am regăsit la Minecraft astăzi cu începem o serie de survival games. Acesta este primul episod și astăzi sunt cu Adi. Salut! Și what the fuck. Aștept să înceapă. Mai sunt 9 oameni. Că fac aici parkour extrem. Sunt foarte bun. Ok. Hai să vedem cine e. Hai să-i spectator. Game de play. Îmi place numelele ăsta. Mersi frumos, măi. Da. Ce noob. Ok. Cred că pun o mică pauză până... Stai că vreau și o să mă duc. O să pun o mică pauză până începe meciul. Da. Ok, și am revenit. Jucăm pe... ce să fac? Nu le rețin eu numele. Da. What? What? What the fuck? 2 în 1. Ce ești maker? Am fricat unul pe aceeași chestie. Doamne, ce ești maker? 30 de secunde, 29, 28. Astăzi o să joc eu. Prima rundă, apoi Prima rundă, apoi eu. Și data 2 runde. o să vă placă cum joc. Am jucat decât de 30-40 de ori. Dintre care 10 au fost pe un server non-premium. Da. Ok, hai, pregătește-te cu sprintul. Controlul activează controlul. 3, 2, hai, fugi. Fugi, vezi să nu-ți dai fail sprint. Da, nu e nimic. Hai, repede. Bravo, ai luat un flint. Bravo. Ce că nu... Tot ce trebuie. Nu mai lua, că nu beau. Ăștia stăgani aici. Golesc tot. Ai luat un flint, bravo. Perfect. Și ce? Crezi că mă dai pe mine că n-am luat nimic. Eu pe parcurs. Ok, nu prea știm ce stările pentru că... În nava asta. Asta este primul. Să stați un pic. Dacă tu. Da, pe nava asta e încet, dar vezi cum te urci, că e mai greu. Ce să mai vă zic? Asta vom juca, ne vom juca. Mi se pare că pe aici era un chest sau... Mi se pare că e... Nu. Mă, Mi se... vezi că dau... Dă-i tu. Mi se pare mie că aici era un chest. Ah. Ba, da, camera asta. Dă-i la fel. Nu mai dai cu sprint. Hai, că nu. Te omor. Gata. Ok. Păi nu. Ok. Hai să vedem. Nu. Hub. Scoatem unul care e mai gol. Ok. O să pun o mică pauză până se va intra pe arena. Ok, și-am revenit. Ok. Jucăm pe ce mapă jucăm? Nu știu, abar, nu mă interesează. Ok. Adică tu și privește-mă. Ok. Așa. Fata, ce bună e. Euleu. Poate fi și așa în realitate de bună. Hai. 15, 12, 13, 12, 11, 10, 9, 7, 5, 4, 3, 2, 1 și... ăsta. Perfect. Ia mai, uite-te ce stă de lângă, că nu ăsta. Bă, Fugi pe navă. De ce ai aruncat-o? pâinea mea, gata. Fugi pe navă. Nu că știu, nu pot să mă duc. Uite-l. Ăla nimic. Un bol.
Și toporul. Pune toporul mână. Răpăs pe ăsta. Trebuie să facem rost de mâncare. Gata. Mersi, boss. Ok, am început bine. Uite, la asta. Avem sabie. Ia vezi și e în furnal. Nimic. Ok. Hai să mergem și în altă parte. Cred că vom mai găsi ceva. Uite furnale. Bă, uite. Nu, că nu... Ba da, eu am găsit. Da, frate, dar posibil că ăștia sunt preț că ce să pună furnale. Bun. Am găsit chestii bune. Ok. Mergem. Știam unde trebuie. Ok, stai un pic. Avem 2 wooden axe-uri. Deci nu... Am auzit pe cineva? Ok, am găsit lucruri bune acolo. N-are nimic. Avem un stone axe. Ia uite-l cum e toată la pe acolo. Pe aici. E la spawn. Ok, hai să intrăm în casa asta. Era un chest aici. Era bine azi. Pare stone. L-am spart, băiat. Ai văzut cum l-am spart? Ok. L-am spart pe cineva. Mamă. Uite un chest. Stai că te să mănânc. Am văzut și eu. Perfect. Iată mâncare, bagă pe aici, în tine. Că e mărat. Nu e băgat. Ok, să... flinte stil. Bun. Sabie de piatră. Fii, deci, hai să încăltă ce ne trebuie. Ăștia. Asta. Căștile. Deci ne trebuie un crafting table, ok. Hai să ne luăm stone sword-ul, facem așa, mâncare aici, flint and steel, am primit un mesaj, n-are nimic. Păi să spunem mâncare pe telefon. Așa, ne punem mâncare aici și fishing rod-ul, perfect. Ia și uite-te. Ok, music and sound. Ok. Așa, perfect. Suntem echipați, suntem gata. Înainte, am mai găsit un chest. Cât ți-l mai cărat pachet de nișan? Poftim? Cât era pachet de Da, nișan? mult. Leși mie. Da, joacă-te. Să ne leși mie. Posibil. Păi al meu e piratat, nu e cumpărat. Al meu e piratat, nu e cumpărat. Nu contează. Ai jucat pe vremul ca lumea? Asta e jucat... Caută pe fata! Știi mă să te bagi pe Survivor? Papa, fata. Știi mă? Ce? Să te bagi pe Survivor? Da, mă, nu. Nu prea joc pe telefon. Avea ceva bun, fata n-avea. Avea un arc. Prea multe fiși, mă gândesc. Ok. Avem multe. O vacă. Ne trebuie mâncare. Ai Galaxy S4, nu? Nebunule. Galaxy S4. Ia, le-ai văzut. Nimic. Ambuți? Ambuți. Lasă-mă. Ok, mă scuzați pentru această mică pauză. Nu contează. Vreau să spună de ceva. Uite, uite pe crafting table. Nu. Te-i foc. Da, chiar. Deci ăsta pot să-l am acum. Mai avem doar un foc deodată. Cam tare sunetul. Nu să mai dă, da, fil.
Ok. Suntem echipați, este gata de luptă. Am omorât 2 până acum. Așa. Cât mai sunt? Sabia! Na, chestii proaste. Încă mai mult uit. Puneți acum. Da, hai să merg acum. Oh! Pleci, fugi de mine, a? N-are armă, fraier. Bă, lasă-mă, cam cât de greu. Mamă, ce knockback îi dau. Hai mă, că nu scapi tu de mine. Știi că așa la arunci în fața mea. Ce fraier? Ce are, mă? E hack, nu vezi cum fuge. Să nu vezi că dai în el și mie. Ia, mama, arumata. Trebuie să prind. Gata, băiatul, e spart. Pa. Ce avea? Chestie proastă. Mai. Așa, pac. Avea sabie de udă și nu n-a dat pe ea. Uite aici. Ce? A, da, fiind chestia de ce asta nu mai trebuie. Păstăm un arc. Avem. Gata. Puneți un arc. Puneți arcul. Stai. Și arc. Dă-i foc. Sparge iar, băiat, acolo. Hai, lasă-mi fi. Aici n-ai luat? Da, conține și beaua. Păi nu, că o să-mi dea alea de enchantat. Nu contează beaua. Ok. Am făcut și pe level. Ok. Haide. Stai un pic să-mi pun fish în gură de aici. Așa, că e mai important. Da. Ok. Avem niște chestii foarte bune. Mi-a mai trebuit un iron. Așa, să văd bine. Oh, nu mai suntem mulți. 5. Da. În 20 de minute What? să mergi. A tras un cu arcul. În 20 de minute zici că mergi. What? Bă! Îl sparg, băiat. Zic că îl sparg. Da. Am luat foc. O să mor, voi muri. L-am spart! Am murit! Ok. Cam atât și pentru acest episod. Eu sunt Vlad și dacă v-a plăcut, vă rog tare mult să apăsați butonul de like, deoarece vă ajută foarte mult și să vă abonați. Ok, la revedere!